Sună telefonul. Uite un pistol. Coaracu. Avem și ce? Nimic. Oh, domnul are o bâtă. Pe cine omorâm cu ea, dragă? Un polițai. Îl asasinăm. Dragă, ți-a plăcut? Și mai vrei una? Sunt plin de sânge. Domnule. Nu trebuie niciodată să omorâm civilii. Domnule, vrei să te asasinezi sau ce? Oh, ce-ai, mă? Ce-am pățit, domnule? Ăștia m-au făcut, bă. Ce dracu? Nu vreau să aud telefonul, că m-ai enervat deja. Hai să ne grăbim. Audem și trenul. Trenul. Ce e acolo, mă? Ești civil sau prost? Hai, civilian. Întuneric. Ia de aici, mă! Da, tu! Ce ai, mă? Ai, mă! Ia de aici! Hai să nu te pui tu cu mine! Și încă una! Încă una! Ce e aici? Ceva bun? Parola? Ce-o fi asta? Ce dră? Ok, am găsit. Deci n-am înțeles nimic, dar... Uite, un pistolar. Uite aici, mă, de aici, ia. Mai vrei una? Și ia de aici, și de aici, și de aici. Vreau să ies și nu pot. Ia de aici, și tu de aici. Așa. Cum ies eu de aici? Foc. Ce-o fi aici? Nu cred. Mă moară și sunt mort, dragă.